Salutare, salutare prieteni și bine ați venit pe canal. Astăzi suntem singură în mașină, sper că mă vedeți bine. Am încercat să pun așa telefonul ca să mă vedeți. Astăzi nu voi face niciun vlog despre nicio mașină, nicio mâncare, nimica wow. Dar astăzi vom avea un vlog unde o să povestim un pic, poate cum ați citit deja în titlu, despre cum a fost experiența mea de a deveni tată. Pentru că da, am devenit tătic, pentru prima dată în viața mea am devenit tătic și pot să spun că a fost o experiență ce nu o să uit niciodată. Dar până una alta, până vă povestesc, ne punem centura pentru că mergem să pregătim și următorul vlog ce o să îl filmăm săptămâna asta, pentru că fiindcă am făcut o pauză din asta un pic mai lunguță acum cu fetița acasă și un pic așa în concediu din asta mai relax, așa am zis că mergem să pregătim ca să facem un vlog cu tot despre mașini. Așa că acum o să mergem să cumpărăm niște chestii ce nu o să vă spun ce și așa mai departe, pentru că nu vreau să stric surpriza. Și totodată am cumpărat o plasă din aia pentru țânțari și nu avea lipiș din ăla care să pune pe ramă, pe tocul ușii, ca să poți să lipești asta, așa că trebuie să merg iar la magazin, iar să cumpăr lipiși din ăla, Sky sau cum se cheamă. Și totodată eu vreau să caut pentru mașina asta, pentru a 6-le meu, o barcă din aia ce se pune deasupra ca să pui bagaje în caz de pleci, pentru că săptămâna trecută am ieșit și eu pentru prima dată cu bebele meu, am un pic de cumpărături și am văzut că dacă în portbagaj îmi pun doar căruciorul și două baxuri de apă am avut și încă o plasă de cumpărători, nu mai încăput absolut nimica. Și fiindcă noi o să mergem iară prin România, o să venim iară prin România și o să facem și ceva vloguri mișto din România, dar asta abia la sfârșitul lui august, am zis că ne pregătim de acum, ne cumpărăm barcă din aia ca să putem pune înăuntru geamantane, să stăm cât mai relax, pentru că, dacă mașina vine dotată de bări din alea ca să poți să pui deasupra barcă, de ce să nu-mi cumpăr, de ce să nu-mi pun? Mi se pare logic, de ce să mă înghesi în mașină? Dar până una alta, haideți să vă povestesc așa un pic în mare cum s-a întâmplat toată minunea asta, pentru că știați foarte bine, v-am spus că o să devin tătic și așa mai departe, așa că o săptămână în urmă, într-o vinere, nu știu cum s-o nimeri, că a venit fix în weekend, nu putea să vină în timpul săptămânii, fix weekendul. Vinerea am ajuns de la lucru, frumos după amiază acasă și eu am zis că mă simt foarte rău, nu se prea mișca, era așa moale și am zis, ok, înseamnă că trebuie să vină, pentru că oricum trecuse deja data de termen și am zis, ok, mergem la spital. Mergem acolo, iau toate datele, una alta, știți și voi foarte bine. Și au zis, bun, hai să te internăm, hai să facem un din ăla ecografie din aia, să vedem cam cum îți contracțiile și așa mai departe. Acum eu vă spun, pentru că am învățat și acum cuvintele astea, termenele astea, contracții, dilatație și așa mai departe. Eu n-am știut absolut nimica. Și faza a fost că am la spital, eu făcut toate controlele și care a fost problema? Ioan avea contracții mari, dar nu avea dilatația aia pentru a putea scoate bebelașul. Așa că ne-am ținut în spital vineri toată ziua, vineri seara, vineri noaptea, spre sâmbătă dimineața până sâmbătă după amiaza. Sâmbătă după amiaza, într-un sfârșit, bebelușul s-a decis să vină. Problema era că am avut o complicație. Care a fost complicația? Pur și simplu nu putea să iasă bebelașul din cauza că avea nu știu, capul pus într-un mod mai ciudat din ceea ce am înțeles și așa că bebelușul nu putea să iasă. Așa că medicii au decis că ok, gata, mergem la cezariană. În momentul ăla când am auzit că trebuie să fie operată, să scoată bebele, am început un pic să tremur, mi-era frică, mie mai mult decât Ioanei. Ioana a zis că, parcă e mai bine așa, parcă scap, nu mai trebuie să sufăr. Apropo, mică paranteză, în timp ce eram acolo și stăteam cu Ioana la control și așa mai departe, în camera vecină era o femeie ce năștea fix atunci și urla că m-am speriat și mi s-a ridicat părul de pe mâini, cu pielea de găină. Am zis, oh my god, dacă trebuie să urle și Ioana așa, mi-e frică. Am zis, eu nu stau înăuntru, eu plec, eu stau afară pe hol, dacă aveți nevoie de ceva mă chemați, eu nu stau, că mi-e frică, poate leșin pe acolo. Până la urma urmei, Ioana a trebuit să merg la operație, am intrat și eu cu ea, o să vă las aici un cadru să vedeți cum am îmbrăcat și eu, eram un medic, chirurg să zicem așa. Am intrat cu Ioana în sala de operație, am stat un pic la povești în timp ce pe Ioana o tăiau. Dar la un moment dat a venit
vestea cea frumoasă, am auzit copilașul plângând, au zis doctoriță sau asistentă dacă vreau să țin în mână, eu am întrebat dacă are sânge, au zis că are sânge, am zis că nu, pentru că nu vreau să mă risc să leșin cu bebele în brațe, dar după ce l-au curățat și așa și mi l-au dus în mână, l-am văzut și în momentul ăla pot să vă zic că a fost cel mai frumos moment al vieții mele. Vreau să vă zic cu mâna pe inimă că eu până în ziua aia tot aveam frică, ca orice părinte sau ca orice om ce primește, trebuie să primească un copil, aveți frica aia, bă, să fie sănătos în primul rând, să ne aibă probleme, să fie frumos, toate chestiile alea ce vă trec prin cap atunci când știți că trebuie să deveniți părinți. Și nu știu, când am luat copilul în brațe, pot să zic că mi-a picat așa, nu știu, am uitat complet de tot și am stat cu bebelușul în brațe și l-am analizat și a fost cea mai frumoasă senzație din viața mea. Da, Ioana a fost operată, s-a reprins, încă nu chiar de tot, dar e ok. Bebelușul a ieșit super sănătos, super ok. Ioana la fel, a rămas fără nicio urmare, deci sunt foarte, foarte mulțumitor. Îi mulțumesc bunului Dumnezeu că ne-a ajutat și am trecut prin momentul ăsta, chiar dacă au fost două zile de chin și vai, pentru că eu am stat doar în spital, deja mă durea fundul, nu mai puteam să stau pe scaun, mă plimbam în dreapta-stânga, o vedeam pe Ioana cum să plângea acolo de dureri, dar finalul a fost super frumos, super bucuros, mega happy, fericit. Am o fetiță așa de frumoasă. Vă dați seama că nu o să pot să o postez pe YouTube și nu-mi doresc chestia asta. Cred că numai până la 18 ani nu are ce căuta pe YouTube. Dacă vreți, poate am mai postat poze pe Instagram, dați un follow vă las în descriere contul meu de Instagram, puteți să uitați acolo. Vă spun sincer, e foarte, foarte frumoasă, este șmecheră. Îmi place așa de mult, acum stau cu ea acasă, chiar dorm cu ea, e foarte plăcut. Și acum, de ce v-am zis lucrul acesta, de ce am vrut să împărtășesc cu voi momentul acesta important din viața mea? Pentru că știți că și atunci când m-am căsătorit și când am făcut starea civilă, am făcut tot așa un fel de mini-vlog unde v-am povestit cum a fost experiența. Dar ce vreau să vă spun, vreau să vă încurajez pe voi tineri care poate și voi sunteți în prag de a avea un copil sau poate vreți să aveți un copil, vă doriți să aveți un copil. Vă spun că merită efortul și o să vă placă, deci promit că o să vă placă. Eu sunt primul ce n-am vrut să am copii, mai ales până la vârsta de 30 și ceva de ani. Am spus nu, eu nu vreau copil, eu nu o să am copil. Dar când am aflat că trebuie să vină, m-am bucurat. Ok, nu vreau să mint, vă zic sincer, la început nu m-am bucurat așa de mult cât ar fi trebuit. Dar după aia, în timpul sarcinii, am pregătit cămeruța, am cumpărat lucrurile toate care trebuie cumpărate pentru un bebe și mi-a plăcut și acum îmi place foarte, foarte mult. A fost o experiență super frumoasă, vă doresc tuturor să aveți o experiență de genul acesta, pentru că până la urmă un copil vă aduce multă fericire în familie. Când veniți seara de la lucru, obosiți, intrați în casă și vedeți un copil, un bebelaj care e așa inocent și se uită la voi și mie mi-a spus o colegă de la firmă, de la mine, de la birou, mi-a spus că o să vezi când o să vii acasă de la lucru sau când mergi să le iei pe copilul tău de la grădiniță și o să vină cu un desen din ăla făcut de mână și o să spună unde o să scrie că pentru cel mai tare sau cel mai bun tată din lume o să ți se moaie, o zis, picioarele și o să fii super mega extra fericit. Așa că eu deja am început un pic să gust din fericirea aia. Vă doresc și vouă să aveți o astfel de experiență. Nu știu, sunt mega extra fericit. Vă mulțumesc oricum tuturor pentru susținere. Alții mi-au scris pe Instagram. Vă mulțumesc oricum de acum. V-am promis că o să iasă oricum vloguri. Acum am făcut o mică pauză pentru că vă dați și voi seama, nu e ușor când ai un copil micuț, când nevasta oricum nu poate să facă mult efort, să stați acasă cât mai mult lângă copil și lângă nevastă. Așa că momentan am deja programat ceva vloguri frumoase, dar nu este ușor de filmat. Pentru că știți și voi, familia și sănătatea este pe primul loc. Dar vă mulțumesc oricum pentru susținere. Am văzut că v-ați abonat-o mai mulți. Eu vă mulțumesc că o să vă mai abonați. Și nu uitați oricum să lăsați mereu un like, un comentariu, să vorbim și noi, să discutăm. Acum am ajuns să
luăm aici ce am de cumpărat pentru următorul vlog. Nu o să vă zic nimica, o să vă arăt un pic cutiile să vedeți și voi. Așa că revenim. Am luat, am găsit, am cumpărat și acum ne îndreptăm să vedem, să căutăm împreună, să vedem dacă găsesc acea barcă, pentru că, sincer vă spun, în Austria sunt foarte, foarte scumpe. Eu am găsit ceva pe Italia, dar să merg până în Italia să o iau, nu știu cât s-ar merita să merg până în Italia să cumpăr. Și așa că încerc să fac așa mai multe drumuri și să văd dacă aș găsi ceva aici, chiar dacă e un pic mai scump, dar măcar să nu mai fac drumul ăsta de Italia și așa mai departe. O să mergem mai întâi acum să cumpărăm scoci din ăla sau sky din ăla pentru plasă, care e foarte importantă, că dacă nu intrați în țară în casă și mă omoară, m-au intrat zilele astea, au intrat niște gâze, dar nu știu de unde au intrat atâtea gâze în casa mea și am zis că nu mai se poate, nu. Pentru că am avut plasă, dar problema era că plasa era un pic găurită undeva și intrau pe acolo. Și nu știam pe unde tot intrau, mă, frate, că tot stăteam, tot le omoream, iar apăreau. Am zis că, bă, de unde e ispita tot vin? Până la urmă am găsit că aia era problema, am cumpărat plasă, acum cumpărăm și sky și rezolvăm imediat situația. Am ajuns la Obi, vă dați seama că nu este niciun fel de reclamă, nimica, pentru că, nu o să eu de Obi. Dar, în schimb, mergem să vedem dacă găsim. Aici în Austria trebuie să avem mereu grijă, că aici cu filmatul, știi și vechi, e foarte periculos, că ne fac imediat amendă. Dar cu telefonul cred că putem, avem voie. Cum veniți să cumpărați șuruburi, dar voi găsiți mâncare, vedeți? Fain. Hai că am și vizitat tot magazinul, pentru că cine s-o fi gândit că astea sunt aici în sectorul ăsta unde sunt plantele, vedeți și voi seama? Uitați, plante, chestii pentru insecte. În fine, eu am cumpărat astăzi ceva de genul, doar că versiune mai mare, ceva de genul unde este, nu, mai în spate, dar mie întreba cum asta, în fine, mie întreba așa ceva, doar că ăsta e de 5 metri, trebuie mult mai mare, pentru că am geam mare, să vedem unde mai găsesc. Situația asta în felul următor. Aici avem unul de 5,60 m, dar la 10,50 euro. Acum, problema e în felul următor. Eu n-am cumpărat asta de la magazinul ăsta. Și aici e foarte, foarte scump. Mi se pare extrem de scump, 5 metri la 10 euro, pe când i-am dat 10,50 euro pe așa ceva. N-avem încotro și așa trebuie să cumpărăm acum ceva. Asta este, o să luăm. Am văzut asta, că e la 5 metri și doar la 5 euro. O să luăm una și o să tăiem bucățele, să împărțim. N-avem încotro. Ok, deci cred că mi-a tras țeapă, pentru că mi-a spus că la numărul 27, suntem aici la, vedeți, pentru mașini, că este pentru mașini, ci că este barcă. Eu văd aici bări, dar nu este barcă. Unde fi barca ascunsă? Nu o văd. Aici avem din asta de pus bicicletele, niște capace, dar n-avem bărci. Nu sunt bărci. Deci ca orice om civilizat am întrebat. Au zis că au, dar numai online shop. Așa că acum am venit un plan. Fiindcă eu astea nu le-am cumpărat de aici și fiindcă la magazinul unde le-am cumpărat erau mult mai ieftine și magazinul nu este foarte departe de aici, de ce să nu las eu astea să-mi cumpăr 10 metri cu 5 euro? Așa că o să lăsăm asta la loc și mergem la magazinul următor. Dați așa că mergem la Horbaculescu. Am venit la Horbaculescu, aceeași marcă, aceeași chestie, doar că e un pic mai ieftin. Deci e 4,25 euro și bine, sunt tot 5 metri pentru că sunt două de 2,5. Deci tot acolo am ieșit, poate un pic mai ieftin, cu 1 euro mai ieftin, dar nu știu de ce n-au ăștia mai lung, de ce n-au mai mare. Că doar un geam, uitați-vă aici. De exemplu, ăsta are 1,50 m pe 1,80 m, nu? Păi îți trebuie minim 7-8 metri, nu? Ăsta are aici, uitați, vedeți, 6,60 m are ăsta pentru așa geam. Și eu mi-am cumpărat de 2 metri și 10. Deci îmi trebuie două din astea, mi se pare o prostie absurdă. O să luăm, n-avem încotro, dar totuși o să merg să întreb dacă au și altă variantă, poate o rolă mai mare sau ceva, cine știe, pentru că mi se pare, bă, nu știu, de ce nu aveți role mai mari? Da, deci o să luăm două din astea, să avem măcar 10 metri, în caz de mai trebuie să mai avem.
Asta este și bam, plecăm. Ăștia nu au bărcuță pentru mașină, așa că mergem la casa, plătim și mergem să cumpărăm ceva înghețată, pentru că acum când sunt acasă, seara sunt mai mult treaz până mai târziu și nu știu, mai un serial, un film și parcă o înghețată merge, numai că nu mai am acasă înghețată. Luăm înghețata și după aia închidem vlogul pentru că deja e prea lung. Mic update, dacă tot v-am spus deja că o să vin în România și o să facem vloguri și de acolo, dacă cumva vreți să facem un vlog împreună, aveți ceva mașini sau aveți ceva, nu știu, vreți să apareți într-un vlog și așa mai departe, scrieți în comentarii, poate o să trec pe acolo, pentru că nu o să mă opresc într-un singur oraș, o să am mai multe destinații și cine știe, poate sunteți fix din orașul, poate mă urmăriți fix din orașul de unde o să merg și de ce nu, poate aveți o mașină faină, poate vreți să stăm și noi să ne întâlnim, poate nu știu, să vorbim una alta, așa că dacă vreți, scrieți în comentarii, poate ne întâlnim. Bă, fraților, asta acum țeapă, nu este înghețată ce vreau eu. Sunt aici mai multe feluri. Am venit la Penny, știu că este și în România Penny, de aia v-am zis. Până la urmă am ales asta cu ciocolată mai amară, pentru că mi place mult ciocolată mai amară. Și am luat și niște eclere, mini eclere. Pentru că, am problem, pentru că se mănâncă. Cum e să cumpăr înghețată, eclere, Pepsi și ketchup. În mare, dragilor, ăsta a fost vlogul de astăzi. Eu vă mulțumesc oricum că m-ați urmărit. În concluzie, vreau să vă zic că, da, senzația de a deveni părinte este unică și poate o să spuneți că da, știi că e greu să crești un copil în ziua de astăzi și da, aveți dreptate. Nu mă refer pe plan economic. A crește un copil, da, trebuie bani, asta e drept, dar nu este sfârșitul lumii. Nu-ți trebuie nu știu ce mare salar să crești un copil, ci mai greu este în ziua de astăzi să poți să-i oferi o educație, să poți să-l crești cu adevăratele valori morale și mulți au frică în ziua de astăzi să facă un copil exact din cauza asta, pentru că alții spun da, eu n-am bani, alții spun da, eu am bani, dar mi-e frică că nu știu să-l cresc sau poate că nu știu, face prostii când va fi mare. Da, și mi-a fost frică și mi este frică de lucrul acesta, dar vă pot spune că dacă investiți timp în copilul vostru și nu doar bani, timp, foarte mult timp, să petreceți timp cu el și să-l învățați valorile morale adevărate, să-i dați o educație și o să fie foarte frumos. Așa că, da, aceasta a fost experiența mea pentru prima oară. Dacă v-a plăcut acest vlog și dacă vă interesează mai multe detalii, nu uitați să scrieți un comentariu, lăsați un like, un subscribe și noi vă mulțumim și noi ne revedem de la următorul. Salut!